Salutare toată lumea, să vom filma un episod de Minecraft împreună cu sora mea, cu fratele meu, adică noi vom face speedrun sau nu știu cum se numește. Să începem. 3, 2, 1 și... Nu, l-ai vede de sub. Trebuie să iei înapoi dacă... Și tu. Care ajunge primul? Ah! Mega greu. Cum? Yes. Ai avantaj. Mamă, cât e. Eu iar Muri. muriși? Nu. Dacă zui departe. Eu nu pot să urc. Bagi viteză. Așa. Oh. Nu! Ești prost. Parcureanu. Cum pui mei să fac? Nu! Muri la parcureanu. Ții viteza și doar sari. Știu, mă, La toate. că trebuie la viteză, da. Deci uite-te la mine, da? Da. Stai. Bă, nu pot. Deci nu mai pot să apăs. Așa e bine un pic. Of! Da, ea nu o să poată să treacă niciodată. Dar nici tu, tot aici te opri și tu, așa că nu Da, mai știu, te da mare. Când terminai și Eu sunt la parcurs. Nu! Eu tot așa pot să stau. Să nu mi se vadă numele. Parcureanu. Băi! Și dacă merge. Hai că bodela, Hai, mă! bodela. Bă, Eu sparg și pun, că nu pot. n-ai voie. Bine. Deci, și vezi cât e. Tu vezi cât e? Cât? Să-mi bat piciorul. Nici eu nu pot. Hai să ne culcăm. Lasă-mă, drag, culcatul tău. Nu, haide. Eu de aici nu mai trec. Bă, Hai să ne culcăm. Scuze că jos. Știi, când te superi, nu știi ce zici. Da. După cum vedeți, ăsta se poate juca în 4 membri. Sau poate chiar mai mult. Nu, că sunt doar 4. Te-ai pus acum și ce? Doar pe rând. Parcureanu! Eu mor numai la parcureanu. Nu, eu nu pot. Tu știi cum mor la parcureanu? Da, pe nu. Aproape ajung. Star mai devreme. De ce? Uite unde căzui! Ma. Pe bune? Te scoasă? Dar tot acolo ești. Am niște șanse. Scuzați, ne sună. Da. Acum trebuie să-l așteptăm pe prietenul nostru Adiță și iar nu vede aba, vede. Fraților, am ajuns până la parcurs, dar este mega greu. Să ne spuneți dacă voi ați putut să-l treceți. Nu pot. Sau dacă care sunt încercat. Deci, să lăsați în comentarii dacă este bine la aia, aici la, după asta, după verdele acela, dacă este bine la parcursul ăla, micuț, să băgăm screen. Dar eu nu pot. Da, unii nu-l făcut și un pic. Nu pot, de aia portocalie, nu pot. De la aia la portocalie. Și e mult. Eu de-abia ce... Yes! Ia uite-te mine, uite-te în sus. Ia-l. Îți bați joc de mine. Ce naiba. Reveni! Yeah! Ok, hai. Da, uite. Doar să pierd acum.
Iar parcureanu. Ai, ce ciudat uite. Era săcat. Nu fac. Că zici. Păi nu pot să cred. Of. Câștig. Acum iar m-am luat că scatul peste capul. Ce puțin și o să merg bine și... 14. Hai mă. Sar crede pe unul. Băieți, eu era să cad. Da, eu îl fac. Sunt la sfârșit. Eu nu mai pot să... Eu. Caune de Jackson! Caune de Jackson! Nu pot. Mă aștepți? Imediat un pic să-l fac. Eu. Nu! Eu spar și pun. Da. Yes, putui să-l fac. Eu spar și pun, spar. Joc de mine, eu pe până spar și pun, că nu pot. De ce? Că nu... Bine că mă obligași tu să pun. Nu-i corect. Ce mă obligați să pun, Adiță? Nu-i corect. Uitați, Adiță la sfârșit. Puțin mai mulță. Dacă ea nu știe să facă, asta este. Îmi zice să facă, să lângă el aici și îmi zice să pun, îmi zice să pună pe... Bă, fraților, nu credeți că asta este nebună la cap. Și atunci de ce pusei pământul înapoi, ha? Că ți-l pusă eu. Îmi lași tableta din mână și mă pusești cumva? Nu cred. Ia. Vrei să le spun ca și episodul ăla, tot eu ți-am făcut. Da. Nu, dar ce mic e culețul ăsta aici. Aici, dacă nu ești atent... Și tot o ia de la capăt, tot o ia de la Este capăt. imposibil. E imposibil. E easy. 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 Easy înseamnă da, că e foarte ușor. E easy peasy. O să zic de mai dislike. Nu. Pentru Adiță e easy, dar pentru mine nu e easy. Până mă murea numele la parcureanu. Acum... Nu, eu muream înainte la parcureanu. Tu nu mori. Chiar ca mine. Trec. Acum ce fac? Urăsc parcureanul ăsta. Nu-l urăsc. Și e mult de mers, nu știu cum frate mi-a ajuns până acolo. Doar în 5 minute am ajuns, deci. Tata e mare. Știu că e mare, da. Până acum a ajuns și acolo și acum nu mai ești în stare. Da, știu, da. Totuși. Ce totuși. Opa. Yes! Vezi că-ți bipăie telefonul, Adițu. Zice, aici trebuie să facem cu shift. Aici trebuia să mergem cu shift? Da. Și eu, nu, doar dacă vrei să nu cazi, așa merge. Era să cad, văzurați? Pe naiba. Cine a făcut jocul ăsta, parcurul ăsta? S-a gândit bine și cred că a fost cam tâmpenie că s-a gândit așa de bine. E super mega. Ale, unde ești? Sunt în spatele tău, nu mă vezi, mă.
spatele tău. Nu, păi mă uitam în partea aia. Vrei să dau cu tine jos? Nu, Hai să facem un duel aici. nu aici. Da, unde? Da, mama e. Nu mai. Hai să spargem niște blocuri și să încercăm să ne urcăm pe chestia aia. Hai. Yes. Eu putui să iau un bloc. Și eu. Nu Da, putui. unul eu nu putui. Doar unul putui. Eu două nu putui. Stai de sub mine cu atât. De ce nu pot să le iau? Eu încerc să sar acolo. Cum îl lași pe ăla? Yes, am sărit. A, pe bune putuși? Na. Dar tu nu sări, că tu ești bou. A, uite, sunt cupurile jos. Sparg? Ce? Da, sparg sub picioare. Nu ai. Ia nu veniți aici. De ce ești? Așa trebuie. Nu am mai cu nimic. Oh. Uite unde am ajuns. Bă, cade cubul jos. Vrei să fac și ție pod? Da, dar tu nu vrei să-mi faci. Na, că ți-arunc cuburi. Păi aruncă bine, dar vezi să nu jos. Le lași. Ăla roșii. Da, de la. Pune-le jos. Trebuie să-ți mai dau. Tu care ai creat mapa, scuză-ne că spargem, da? Să nu te superi. În spate. Tu roșii. Păi da. Ce era să cad, fraților? Cred că mai trebuie. Bine, mai încerc să-ți dau. Pentru că la cât de fraieră sunt eu și nu știu cum am ajuns aici, dar la cât de fraieră sunt eu. Și la ce prost sunt eu acum o să cad. Mai dau un pumn în gură, nu? Ne vorbești? Fraților, era să cad. Scrieți în comentarii care a fost mai bun, eu sau ea. El. Mi-arunci ori mi-arunci, stai. Nu le luat. Nu le luat. Mai trebuie. Ups, nu sparge. Ba, uite, doi. Că virgulă cald. Fraților, era să cadă. Gata, reușit! Nu vezi că aici e periculos. Și tot nu muri. Bă, și iau toate cuburile de aici. Dar acum o să închidem. Dar stai să iau toate cuburile de aici, să spate. Hai că avem lumină. Nu fugi. Păi la toate cuburile, uite. Bine, Am 7 albastre, 3 verzi, 2 verzi și 3 roșii. gata, acum vom închide cu acest episod. Vă rugăm să puteți lăsați un like Ok, cam atât a fost cu acest și un episod. subscribe și să spuneți prietenilor voștri despre canalul nostru de YouTube, să strângem și noi 100 de like-uri. Pa! 100 de 1000 de abonați. Pa! Pa!